Biblia, din mii și milioane de volume, din tot ce oamenii au scris cândva, mai scumpă decât orice pe nume, lume, e Cartea Sfântă, Biblia. Prin ea cunoaștem azi pe Creatorul, prin ea cunoaștem azi tot ce a făcut, în ea se oglindește viitorul și sutele de veacuri ce a trecut. Prin ea vorbește Domnul omenirii și spune să se întoarcă din păcat. Din ea ține scris zvoarele iubirii și sângele ce ne-a răscumpărat. Și cartea aceasta sfântă și plină de îndurare îmi spune mie că sunt păcătos, căci eu eram sortit pentru pierzare, dar în locul meu muri Iisus Hristos. O, câtă pace, câtă fericire în cartea aceasta sfântă am găsit! Oceane, mări și fluvi de iubire în sufletul meu gol a năvălit. Mi-a dat putere să-mi port crucea în spate, mi-a dat putere ce alte cări nu pot să-mi dea. Ocean de pace și de bunătate am câștigat citind mereu din ea. O carte sfântă, Biblie divină, te-o adora și te-o iubi mereu. Pe calea îngustă tu mi-ești lumină, iar pașii mi-i conduci spre Dumnezeu. Prin cartea aceasta poți primi iertare și tu, ascultătorul iubit, și viața ta va fi o binecuvântare, așa cum tu nici nu te-ai gândit. Și vei vedea că Domnul e iubire și îl vei simți lucrând în viața ta. Descătușa de poftă și de fire, pe el cu bucurie îl vei urma. Deci nu respinge harul mântuirii, nu refuza chemarea ce auzi. Întoarce-te din brâna rătăcirii și nu încerca de Domnul să te ascunzi, că soarele și luna vor dispare. Se vor topi și cerul și pământ, dar neclintit rămâne va în picioare în veci de veci a Domnului cuvânt. Amin.